Salutare și bine v-am găsit din nou. Azi am să vă arăt cum fac eu cuplarea unei remorci, cum cred eu de fapt că sunt pașii corecți de urmat pentru a cupla o remorcă fără să te gândești că ai probleme pe urmă dacă ai făcut procedura corectă. Sunt niște pași foarte simplu care trebuie să-i urmezi în aceeași ordine de fiecare dată, iar la decuplare urmezi procesul de la sfârșit spre început, cum ar fi. Haideți să vedem. Înainte să cuplăm remorca, trebuie să verificăm să fie trasă frâna pe remorcă. Asta e procedura corectă care îi cerută și când ai o probă de lucru în Anglia, genul ăla. Acum, înainte să intri sub remorcă, trebuie să lași la maxim din perine capul tractor sau unitate. Și noi la Scania avem aici buton care ne lasă unitatea din perine fără să umblăm la telecomandă, da? De ce? Ca să nu întindem vazelina după șaua. Tu când intri de cagață în spate, tu faci remorca plină de vazelină și când cuplezi cablurile de lumini și furtunile de aer, s-ar putea să le măzgălești cu vazelină și când cuplezi remorca să-ți murdărești hainele de vazelină de asemenea. După cum se vede, remorca se saltă în sus. Și ăsta e încă un lucru. De ce se saltă remorca în sus? După ce cuplezi capul tractor în puiul remorcii, picioarele automat sunt săltate de la sol, da? Pentru că urmează să facem testul de agățare sau tag testul, cum zice în Anglia, da? Deci o să tragem de 3 ori remorca în față să vedem că e agățată, da? Și becurile alea galbene e un fel de avertizor ca să punem a doua siguranță pentru maneta de la shower. În Anglia zice dog clip. Aici, în română, nu știu cum ar veni tradus. Dar o să vedeți voi și o să vă dați seama despre ce vorbesc. Deci după ce am cuplat remorca și am făcut testul de tragere, următorul pas este să agățăm această siguranță. Și dacă se vede aici două becuri, da? O să facă contact cum că e agățată când o să fie la loc și becurile din cabină o să se oprească. Următorul pas, cred că v-ați dat seama, este să cuplăm cablurile. Și ce îmi place, sistemul ăsta e foarte fain. Aici la Sainsbury, unde lucrez momentan, și să tragi toate cablurile afară, ca să nu fii nevoit să te urci între cabină și remorcă, pentru că, după cum vedeți, nu prea este un spațiu foarte accesibil mai pentru nicio persoană. Și atunci eu am venit cu o rezolvare la această problemă și am făcut să scoată toate cablurile afară, da? Și le cuplăm ușor, fără nicio problemă, fără să te murdărești. Elegant, cum ar zice alții. Da? Și ultimul cablu pentru ABS. Ar fi foarte fain dacă s-ar rezolva și pe Europa această problemă cu cablurile la remorci, după cum se vede, da? Și la capul tractor avem această chestie foarte interesantă care n-am văzut-o la nicio altă companie decât la Sainsbury. Da, după cum observați, cablurile nu vin din unitate, nu vine de la jug, cu mare majoritate.
Da? După ce am cuplat cablul la remorcă, următorul, dar nu ultimul pas, este să săltăm picioarele la remorcă, da? Așa. După ce am făcut toate aceste proceduri, am urmat acești pași exact. Ultimul lucru este să împingem frâna pe remorcă, ca să intre aerul în instalația de frânare, camerele de frânare și așa mai departe. Sper să vă fi fost de folos acest videoclip și să vă ajute în viața reală. Eu am fost Cătălin, până data viitoare vă doresc doar drumuri bune și aveți grijă în trafic, că viața este de neprețuit. V-am pupat!